Salutare și bine v-am găsit la un nou unboxing pe GoForIt. Astăzi avem, cred că pentru prima dată, un unboxing la un smartwatch. Este vorba despre Fitbit Versa 2. Este un ceas foarte interesant și foarte așteptat de fanii Fitbit, mai ales după lansarea lui Versa 1 de anul trecut, care s-a dovedit a fi un ceas foarte bun. Are inclusiv posibilitatea de plată prin NFC și multe alte chestii de genul ăsta. Serviciul se numește Fitbit Pay și merge și în România. Însă cel nou vine cu un design puțin schimbat. După cum vedem, are un design asemănător cu modelul Fitbit Versa de anul trecut, dar vine cu câteva noutăți, de exemplu, compatibilitatea cu Amazon Alexa, asistentul virtual al companiei Amazon, avem monitorizarea somnului avansată. Ei spun că bateria poate ține până la 4 zile, vom vedea dacă într-adevăr este așa. Notificări, monitorizarea pulsului, activități sportive și toate cele. Acesta vine deja cu o brățară în pachet, mai avem aici o brățară sport pe care o vom desface separat. Dar hai să vedem ceasul, că asta este cea mai importantă parte a acestui pachet. Nici nu avem nevoie de cutter, pentru că avem aici un sticker. Și hai să vedem ce găsim în pachet. Ok, deci ceasul este în prim plan aici. Ajungem la el imediat. Dar avem aici o cărticică în care ne învață cum să scoatem brățara, cureaua sau cum vrem să-i spunem. Și iată conținutul cutiei. O brățară este deja pe ceas și ar trebui să mai avem una în pachet, da. O din asta de silicon. Are o textură plăcută. Și aici avem cablul de încărcare, care bănuiesc este un soi de dock, așa. Ia să vedem. Da, este un dock, este un port proprietar magnetic. Iată. Aici se pune ceasul și cablul USB Type-A intră într-un încărcător sau un port USB de la computer, orice avem la îndemână și, dacă nu mă înșel, cam asta e tot, nu? Cred că mai sunt niște cărticele de dedesubt, da, nu avem nevoie de ele. Dar hai să scoatem ceasul. Acesta este Fitbit Versa 2. Un ceas frumos, cu sticlă Gorilla pe partea din față. Cred că vine cu brățara mai mică, deja atașată. Și aici avem senzorii plus portul de conectare al încărcătorului. Ar trebui să vină cam așa. Vine așa și... Da. Iată. Un design interesant pentru încărcare. Pare să stea destul de bine. Nu cred că va cădea accidental de acolo în timpul încărcării. Ok. Hai să-l pornim. Ia să-l pun și la mână, să văd dacă îmi vine brățara asta mică. Este la limită. Aș putea să o folosesc pe cea mai largă. Și să vedem acum dacă se pornește. Se pornește. Și dacă se vede pe ecran. Da, se vede. Pentru inițializare trebuie să instalez aplicația Fitbit. Pentru că folosesc în momentul ăsta telefonul pentru filmare.
nu voi putea să descarc aplicația Fitbit, însă voi putea să desfac cealaltă cutiuță și să vedem cum se schimbă brățările, curelele. Iată, aceasta este cureaua sport cu găurele. E ținut aici de niște chestii din astea de carton pe care le putem scoate. Așa și asta aici. Și din câte am înțeles, e un sistem quick release. Practic, ții de aici, tragi și ies. Ia uite, ce simplu este. Ok, și acum punem asta aici, imediat. Procesul e un pic mai complicat decât la alte ceasuri pe care le-am folosit. Eu sunt utilizator de Apple Watch. O să facem o comparație imediat și cu acel model. Ha? Cred că am reușit. Da. Ok. Hai să încercăm din nou. Gata. Ok. A fost un proces mai complicat decât mă așteptam. Părea foarte simplu în poză, dar uite că nu e atât de simplu. În schimb, se simte foarte bine la mână această brățară sport. Și ceasul este un pic mai gros decât Versa 1, pentru că are mai mulți senzori și mai multe funcții. Are și un procesor mai rapid, din câte am înțeles. Dar hai să-l comparăm cu Apple Watch, așa, măcar vizual, pentru că va dura cam mult să îl configurez, mai ales când am un telefon secundar încă la îndemână. Iată-le, ambele pe negru. Avem aici un Apple Watch Series 1, cel din generația a doua, cu procesorul dual core, care e destul de depășit în momentul ăsta, dar avem așa. Ăsta are aici o rotiță și un buton pentru aplicațiile recente, iar acesta are un singur buton și touchscreen-ul. Evident, și Apple Watch are un touchscreen. Toate lucrurile se fac prin touchscreen în mare parte, aici fiind doar navigație, zoom și alte chestii pe rotiță. Pe partea din spate, ambele au senzori de puls și probabil că își dau seama atunci când sunt poziționate la mână. Acesta are contacte metalice. Apple Watch se încarcă prin încărcare wireless. E un conector magnetic pe care pur și simplu îl pui și se încarcă, asemenea unui telefon cu încărcare wireless. Iar brățările, asta mi s-a părut foarte complicat la cel de la Fitbit. La Apple Watch, pur și simplu, ai un butonaj pe care îl apeși aici. E un pic murdar, dar... Și apoi când îl pui la loc, doar îl pui pe șină și îl împingi și nu mai iese. Asta mi s-a părut... Dar în același timp, un Apple Watch, bine, nu modelul ăsta care e depășit, dar un Apple Watch din generația cea mai recentă, e undeva la 2000-2200 de lei chiar, iar Fitbit începe de la 999 de lei, este un ceas nou-nouț cu foarte multe funcții și vom vedea într-un review pe care îl vom publica pe goforit.ro ce poate să facă Fitbit Versa 2 și cât de
Mare este diferența între un ceas de 1000 de lei față de... Bine, ăsta nu mai e 1000 de lei, dar un ceas mai scump și teoretic mai avansat. Un mare avantaj pe care Versa îl va avea și suntem siguri de asta este durata de utilizare. Pentru că Apple spune că poți folosi Apple Watch timp de o zi, adică în jur de 18 ore cu activitate mixtă, în timp ce Fitbit ar trebui să țină în jur de 4 zile la o utilizare normală. Vom vedea astfel dacă într-adevăr ține 4 zile, dacă este cazul să vedem dacă are o autonomie mai scurtă sau mai lungă, pentru că nu toată lumea face sport. Iar chiar dacă aceste ceasuri sunt în general cumpărate pentru monitorizarea activităților sportive, mulți și le cumpără doar pentru că sunt gadgeturi interesante, să zic așa. Cam atât despre Fitbit Versa 2, un ceas care are o brățară mult mai greu de montat decât mă așteptam. E foarte ușor de dat jos, în schimb. Și vă mulțumesc pentru atenție. Vă aștept tot aici. Nu uitați să dați un subscribe sau un like, un share. Eu am fost Cătălin Nițu. La revedere!